Iulian, tu știi că eu sunt mai bun ca o alarmă? Așa tare țip tu de dimineață? Nu țip, dar repet același lucru până te trezești. Ce zici? Este dimineață, e dimineață, e dimineață, este dimineață, e dimineață, este dimineață, tot dimineață. Puneți asta ca alarmă, că e alarmă. Mamă, stai că asta sună ca un coșmar. Și dacă nu te oprești, încep să dansezi lângă tine. Păi în acest caz să știi că o să dorm în dulap. O să pun acolo încă o alarmă în miniatură și o să o numesc mini-mitică alarmă. Doar dacă are un buton de oprire cu telecomandă.